Înaintea mea se vorbească domnul Ortiglor, separagraus evrai, ruver stefalt omenagrau, o mare luptă să dă pe-ntreg pământul, zice domnul. O furtună pornească de la răsărit până la apus, zice domnul, separagraus evrai, și o mare lovitură separagrau va primi întreg pământul, cu tot ce este pe el, zice domnul, separagraus evrai. Tot ce este ființă vie va avea de suferit, zice domnul. Eric Maniot Meneagrod și Brahe. Eric Sefal Meneagraut, pentru că să pregătesc lucruri tainice în secret, zice domnul, separagraut și Brahe. Zipert Meneagrod și Brahe. Cel ce are urechi să asculte, ce zice domnul, azi prin Duhul Sfânt. Cel ce are ochi să privească în cuvântul meu, zice domnul, și vei vedea planul meu. Iată că am hotărât să vărzi din potii României pe pământ, zice domnul Rifol Menagrau, că ochii mei nu mai pot să suporte nelejuirea, zice domnul Separagrau și Ebraito Menagrau, urechile mele nu mai pot să audă Separagrau și Ebraito Menagrau cuvintele murdare care se înalță din pe pământ, zice domnul blestemul și sudalma Separagrau și Ebraito. Iată! Se vor aduna oamenii Separagrau și Ebraito Menagrau care sunt puși în fruncea popoarelor, zice domnul, scurtă vreme. Veți auzi toți veștile acestea, zice domnul. Recmaniot Menagrau și vor striga pace și vor zice că vor da mână de pace, dar vine prăpătenia mai mare, zice domnul. Separagrau și Ebraito Menagrau și Ebel. Eric Forte Menagrau și Ebraito. Și nu mă voi opri, zice domnul. În clocotul acestor probleme, zice domnul, voi zgudui pământul. Separagrau și un mare cutremur se va produce, zice domnul Eric Forte Menagrau și Ebraito. Iată, vreau să-mi pregătesc poporul și paragraut. Mai am puțin și îmi completez numărul mirese, zice domnul. Și vreau să-mi ridic mireasa de pe pământ, ste paragraut și braet, reforme menagraut, s-o scucesc de multele încercări care vine, zice domnul. Pregătire, ste paragraut, duceți mesajul și în stânga și în dreapta. Vestiți în numele și puterea, zice domnul, celui care este întuneric, cam suflete de scoți la întuneric, zice domnul, care voi vă învârtiți în jurul lor în fiecare zi, zice domnul. Separagrau și de multe ori a stat nepăsători, fără să le spuneți, separagrau și braet, de venirea și de tainele cuvântului meu. Rifor menagrau și braet, ruver stefal menagrau, da, separagrau și braet, să pregăcește mireasa, dar să pregăcească și pe geapsa pământului, zice domnul. Rifor menagrau și braet, rivet! Rifor menagrau, veți dori ca aceste clipe să le mai aveți de părtășie cu mine, zice domnul, dar veți fi urmăriți pas cu pas, zice domnul, zic fermena grau și braet, și voi care sunteți străini, nu vă mai puteți aduna doi cu doi, zice domnul, ric fermena grau și braet, river stavur tomena grau și braet, pentru că iată vremea este aproape, și-mi iau poporul, zice domnul, de pe pământ, zic fermena grau și braet, secerișul a început, zice domnul. Să nu vă întrebați! Să nu vă mâhniți, zice domnul. Când voi trece în țărână, suflete tinere, copii, mici și mari, zice domnul. Separagrau și brai, mame, tați, zice domnul. Pentru că tot ce este slab, voi trece în țărână. Separagrau și brai, zipfer menagrau și brai, ca să nu-și piardă mântuirea, zice domnul. Zipfer, ca să nu cadă în acele vremuri, să cadă în cursa celui rău, zice domnul, și ispitele care vor veni, că se va umbla din casă în casă, zice Duhul Domnului, este paragraut, zid fermena graut, sub tot felul de forme ca să te ispicească și omul să-și piardă credința și nădejdea, se paragraut și vrei tot fermena graut și se va preda celui rău, zice domnul, chiar din cei aleși ai mei, zice domnul, voi! Separagraut, care sunteți slabi, zice domnul, rugați-vă ca să vă dau tărie și putere și credința voastră să nu vă clincească nimeni, din pe temelie să nu vă dea nimeni jos, zice domnul. Elic formena graut și brai, river stabrit ofermana graut și brai, ofermana graut. Iată acest mesaj, zice domnul, separagraut și brai, care vine de la înălțimea cerului prin Duhul Sfânt. Elic formena graut, nu vă trece multă vreme! Și voi lăsa un semn în trei țări, zice domnul, că am vorbit eu astăzi prin Duhul Sfânt. Separagraut, după acest semn, zice domnul,
Întreg pământul va fi cuprins de groază și lovit cu urgie, zice Domnul. Ricmaniet fermanagraut șevrait, zit fermanagraut, lupta va fi din ce în ce mai crâncenă, zice Domnul. Dați-ne vala! Astăzi, astăzi, zice Domnul, astăzi te paragraut șevrait, se poate chema numele meu și îndurarea mea peste voi și casa voastră, zice Domnul. Vreau să întorc inimile părinților spre a copiilor și a copiilor spre părinți. Vreau să las ascultare la copii, zice Domnul, pentru că am găsit neascultare, zice Domnul. Chiar și corpul acesta, zice Domnul. Copiii nu ascultă de părinți, de paragrau și evraiet. Riforme menagrau și evraiet, omenagrau. Să ridică mai presus ca părinții lor, zice Domnul. Se paragrau și evraiet, oferme menagrau. Și să împotrivesc sfaturilor care le primez, zice Domnul. Reforme la grau. Vreau să fac unitate în familie, zice Domnul. Îmi ridic de rămăturile, zice Domnul, zice paragrau. Întorc pe cei care s-au rătăcit pe căile mele. Îi întorc înapoi, zice Domnul, zice paragrau. Și vrei, zic ferme la grau și vrei. Îi voi lustrui! Le voi da luciu care trebuie să-l primească, zice Domnul. Se pare acolo și vrei și îi voi mântui ca prin foc, zice Domnul. Ascultați să nu vă pierdeți dreptul de fi născut, zice Domnul. Astăzi vă științez aceste cuvinte, să fie cu băgare de seamă. Nu luați în chip ușuratic, zice Domnul, că gura Domnului vorbește. Ric formena grau și vrei. Zic fermena grau și vrei. Rivel! Emeniot mena grau și vrei. Iată unora dintre voi, zice Domnul, iată ste paragraut șebrait, voi lăsa comuniunea cu voi prin Duhul Sfânt, zice Domnul, cu privire la acest lucru, fie prin vise, zice Domnul, fie prin înștiințări, reforme la graut șebrait, și tot ce vine pe pământ am să vă anunț, zice Domnul, cei care vă ceareți de mine și care vă încredeți pe deplin în mine, pentru că iată sunt suflete care stau cu urechile și ascultă, se paragraut și vraiet, și spun, acestea le-am mai auzit, se paragraut și vraiet, reforme în agraut. Iată că a venit vremea împlinirii, zice Domnul. Și cel ce vine, vine cu pași repede și zgrăvește venirea Hristos de Domnul. Amin.